scrie nici într-un act antreprenorial global cum că un antreprenor ar trebui să aibă o superputere pentru a-și dezvolta o afacere de succes. Dar, pas cu pas, el își poate dezvolta acele abilități și acele competențe pe care le poate dezvolta pe parcursul vieții sau în cadrul acelei afaceri. Așa cum un actor își joacă rolul sau piesa sau caracterul pe care trebuie să-l interpreteze, cum să fie trist, cum să fie fericit, cum să transmită multă dragoste, așa și antreprenorul are un rol important pe piața bunurilor și serviciilor. Dacă analizăm din cele 3 puncte din triunghiul antreprenorial, putem alege rolul principal oamenii, strategia și viziunea. Dacă pornim din primul pas, primul triunghi, oamenii transmit acele calități și competențe prin cei 3 piloni pe care i-am ales. Primul, cum măsurăm acele abilități și acele competențe prin lansarea unui chestionar. Cea de-a doua metodă ar fi cuantificarea acelor calități și competențe prin ierarhizarea sau prin alegerea celor mai bune calități și competențe pentru un antreprenor de succes. Și ultima metodă ar fi practic. Practic, cum s-ar întâmpla toate astea? Prin studierea unor informații sau a unor antreprenori de succes de pe piață din România. Eu sunt profesoară, de exemplu, la lecția calități și competențe pentru un antreprenor de succes, elevii citesc un fragment dintr-un film, Coco Chanel. Aleg personajul feminin și personajul masculin, iar după jucarea acelui rol, ei vor identifica acele calități și competențe în funcție și de personalitatea lor, dar în funcție și de personajul principal, Coco Chanel. După ce au identificat acele calități și competențe, îi rog să ierarhizeze în funcție de ceea ce consideră ei că ar trebui să aibă un antreprenor de succes. Și să zicem, cele două, unde dau eu exemplu în cadrul orei, ar fi perseverența, pentru că întotdeauna atunci când un antreprenor inițiază o nouă afacere, ar trebui să nu renunțe sub nicio formă și să încerce orice ar fi pentru a avea succes. Iar cea de-a doua calitate, din punctul meu de vedere, ar fi creativitatea pentru a iniția sau pentru a lansa un nou produs pe piață, nu ceea ce există, sau să nu mergem pe mimetism. Cel de-al doilea colț din triunghi ar fi strategia, unde aici consider că ar fi necesar să urmeze acei 5 pași de a fi un antreprenor transparent, onest și responsabil pentru a ajunge spre succes. Și ultimul colț din triunghi ar fi viziunea, unde aici consider că ar fi cel mai important să își creeze în așa fel încât să facă diferența dintre viața profesională și viața personală, să-și prioritizeze deciziile în funcție de ceea ce ar fi mai urgent de făcut în cadrul unei afaceri. Iar dacă ar fi să privim din cele două unghiuri, un antreprenor ar trebui să
pună importanță pe ceea ce există în interiorul unei firme și ceea ce există în exteriorul unei firme. De exemplu, în interiorul unei firme ar trebui să aibă o relație, să zicem, colegială, dar în același timp profesională, să zicem, să aibă și o relație, să zicem, și cordială cu angajații și să fie un bun lider. Dacă privim din exteriorul afacerii, un antreprenor ar trebui să folosească întotdeauna un feedback pozitiv și să aibă o atitudine pozitivă pentru a descoperi sau pentru a ajunge la acea nevoie pe care o are consumatorul. Să nu, de exemplu, să nu producă un serviciu sau un produs pe care ei chiar nu-l consideră necesar. Să zicem așa, elevii mei ar trebui să învețe sau să înțeleagă cum ar trebui să creionezi un antreprenor de succes, care ar fi acele calități și competențe necesare pentru a dezvolta o afacere și cum ar trebui să zicem, să-și împărtășească la rândul lor acele calități și competențe pe care le-au descoperit pe parcursul lecției. Mulțumesc!